Salutare toți mei, eu sunt Dăvostic și astăzi fac Tycoon. Să începem, eu mi-am făcut contul. Așa, astea sunt gamer. Vreau să văd. Mai gamer. Așa, încă game. Asta e noul canal de al meu de YouTube. Saper. Așa câte vizite am la primul episod. Bine. Trei, 7, bun. Așa vreau și eu să am comentarii de astea. Mergi mă de asta. Trebuie să aproape 100%. Editatul, să facem. Încă mai în beta jocul ăsta. Că nu era. Cred că asta e mai bun. Unul mai puțin la tapanul joc. Cred că n-am peste 100. Un comentariu. Cu ce, nu știu. Și un like. Cum e? Ce bine a prins ăsta. Opa, Gangnam Style. Nu se rude. Totul ăsta. Care le-a prins mai bine? Deja 3 videouri cu 104. Trece peste 100. Pariu că trece. Mai ce trece. 27 de abonați. Așa vreau și eu să mă abonați. Și că trebuie să mă culc. Așa, primul episod o să-l fac de 10-11 minute. Păi dacă apreciați seria, fac mai lung. 95 de minuți. What? Da. Trebuie să plătesc nasol. Încă al 5-lea episod. Da. Deja 99 de vizite. 108 la 3-lea episod. Cum am evoluat? Ăsta are... Ăsta mă... Trebuie să închei. Ce slab a prins eu. Al 5-lea episod. Hai să închei asta. Să închei și gata. Și poți să spui puncte. Așa. Da. Slab. Hai să-mi pun niște puncte. Hai să fac și vlog. Stai. Nu punct. Cred că când mă culc. Nu știu cum o spune. Da, poți să leg. Așa să cumpăra banana ninja. Nu, cât e asta? 78, 30, bă. Hai cu Mario. Să începem o serie cu Mario.
Nu uitați de like, comentarii, să abonați, știu așa. Măcar 5, vreo 4-5 like-uri să strângem. Măcar atâta. ...81. Lu? Pe mine nu mă interesează. Hai, de episod de Morio. Poți să-ți deblochezi ăștia, să mai faci, uitați. First game, să-ți deblochezi sloturile astea. Poți să faci 3 Stai mă, gata mă, poți să faci 3 episoade. 95, bun, e cel și asta. Așa, o să mă culc. Da, mă. Știu că sunt puțin din Minecraft, uitați. Aici, aici. Aici sale cu puțin. Nu știu ce trebuie. Nu știu ce e să vezi, da, shop. Dar nu știu ce trebuie să fac aici. Games shop. Aici stăm noi. Pe vlog. Să mai facem și noi ceva vlog. Asta. Ai un vlog. Pe Facebook. Așa, 100% interes. Ce bine vor prinde. Cred că. Dacă nu prinde bine, e bani. Primul vlog nu prinde bine. Ce vrei să zici? Primul vlog. Da, ce zice. Și al doilea prinde și bine zice ce mai bine. Ce slab. Twitter. Am zis bine. Da, mai bun. Ăla. Morio. Ce faci, Morio? Nu mai merge, bă, mă lași. Bun, ce bine prinde ăsta. Peste 100. Care, păi da. Ce v-am zis? Blocat. De ce îmi primesc bani? Și eu peste 100 primele bani. Dar văd că nu. Oare? De alte videouri. Am mulți abonați 100. Așa vreau și eu să am abonați. Să crească la un video. Câte? Nu știu. Să crească din ce în ce mai mulți. Ce mai am? Da, după aia să vedeți că să scade și mai mult. O să 1000, o să scadă. Carieră. Azi fac daily vlog. Eu că daily vlogurile prind bine. Asta nu cresc abonații. Nu știu, lasă, nu cresc abonații. Mai vreau 3 videouri și închei seria. Doamne, seria videouri. Să vedem și prinde vine asta. Da, e primul daily vlog, deci
Nu vă aștepta să prind așa de bine. Primul că așa, corghi, ben, spamesc la video. E crazy salate. Nebune salata asta. Eu mai pot unde. Mă, ce bine prinde mor eu. Mama. 200 de vizite, bun ăla și ăla. Și ăla e bun. Așa. 21. Mai bun. Nu e mai bun, ăsta e mai bun. De vlogul. Așa. Și atât cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați de like, să vă abonați și să dați like și coment.